Din păcate pentru Grivița, un meci pierdut. Cam care sunt concluziile dumneavoastră? Au fost foarte multe greșeli individuale pe care o să încercăm să le remediem până la meciul cu Galați. În rest, am încercat să dăm cât mai mult, să ne dăm cât mai mult energie. Am jucat cu vreo 12 jucători 23. Asta este lucru pe care îl facem tot timpul, asta e Grivița. O echipă cu foarte mulți tineri pe care îi propunem suntem un club formator pe care îi propunem către echipele de mai sus valori. Asta facem în fiecare an, o luăm de la capăt, asta este Grivița, întotdeauna te ridică și te coboară. Sportul este despre victorie și despre înfrângere. Se simte și faptul că nu au meciuri în picioare, nu au meciuri împreună? Toată lumea e la început de campionat, nu neapărat lucrul ăsta se simte faptul că suntem tot timpul în reconstrucție, că aducem tot timpul copii cu care avem răbdare, cu care muncim și încercăm să-i dezvoltăm. Din păcate ați avut ocazii de a marca, ați ajuns la câțiva metri de buturile adverse. Acolo este decizia și acolo am greșit astăzi. Probabil că dacă eram un pic mai maturi în tot ce înseamnă grup și eram un pic mai atenți la ultima pasă, probabil că scorul era cu totul și cu totul altul, având în vedere că a fost 18-5. Cam asta a fost. Am avut un meci foarte mult la Năvodari, care și pe ăla am fost la limită, dar asta este, despre asta este sport. Da, am înțeles că la Năvodari, în a doua parte a meciului, ați dominat și pe ideea că echipa noastră e mai formată din jucători tineri. Deci Așa este, dar totodată Năvodari este o echipă cu un gabarit foarte mare, probabil că am cel mai mare gabarit din partea inferioară, din liga noastră, din grupa B. Acum, practic, campionatul se va întrerupe, nu? Pentru Paște va fi reluat. Da, avem o săptămână de pauză și următorul meci va fi pe data de 22 la Galați. Ce vă propuneți? Evident să câștigăm. Nu există întotdeauna, abordăm meciurile întotdeauna la victorie, indiferent de adversarul pe care îl avem, inclusiv când am jucat și cu Steaua și cu Dinamo. Dacă vă veți uita, în Ghencea am condus cu 10-0. Adică asta e mentalitatea care este aici, niciodată nu intri, indiferent de cât e de mare, cât e de puternic, cât e de bun adversarul, niciodată nu pleci pierzător. Grivița e în continuare iubită de oameni, au venit mulți spectatori aici. Așa este, Grivița este iubită, Grivița este un club este cum ar fi Rapidul la fotbal, este un club al tuturor oamenilor care fac lucruri din pasiune și care vin și iubesc. Vă mulțumesc mult și vă doresc baton.